Salut prieteni și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi venim cu un subiect la fel de interesant, unul care arde și impune o anumită gândire și atitudine. Acest subiect se numește Blue Beam, falsa invazie extraterestră. Majoritatea trusturilor media și site-urile de specialitate conduse de elite ne spun că proiectul Blue Beam este o teorie a conspirației propusă de Serge Monast, care susține că NASA împreună cu Națiunile Unite încearcă să implementeze pe scară globală religia New Age cu Anticristul la conducere și să înceapă astfel o nouă ordine mondială prin intermediul unei simulări tehnologice 3D a celei de-a doua veniri a lui Isus Hristos sau al unui atac extraterestru. Ambiția majoră a proiectului Blue Beam este de a convinge oamenii că Pământul este pe cale să fie invadat de extraterestri printr-o falsă invazie extraterestră. Teoria conspirației sau neconspirației, în ultimul timp, vedem tot felul de apariții stranii pe cer în diverse zone ale globului, acestea amintind de personaje de film sau personaje biblice, toate ducând cu gândul la sfârșitul lumii, după cum speculează unii mistici și aceștia tot în slujba acelorași elite. Ce este și cum funcționează proiectul Blue Beam, denumit și Raza Albastră? După cum știm, proiectul Blue Beam este o continuare a altor două proiecte din trecut, și anume proiectul Philadelphia și Montauk. Planul elitelor este de a crea un spectacol grandios pe cer la nivel mondial prin implicarea undelor electronice controlate. Aceste pulsuri electrice false vor face oamenii să creadă că le vorbește Isus, Mahomed, Buddha sau chiar Dumnezeu însuși. Pentru acest lucru, elitele globaliste au pregătit 4 pași majori pentru a reuși în planul lor diabolic de a supune lumea. Pasul 1 este falsificarea tuturor cunoștințelor arheologice. Pentru a face lumea să creadă, aceștia vor stârni cutremure de pământ în unele zone ale lumii, prin care se vor descoperi și releva lucruri ieșite din comun, prin care vor justifica minciunile spuse de ei. Toate aceste lucruri au la bază un singur lucru: a convinge lumea că doctrinele religioase au fost înțelese greșit. Este vorba deci de o fază de pregătire psihologică de a distruge fundamentele religioase tradiționale. Teoriile conspiraționiste pregătesc de fapt terenul unei religii mitico-științifică care va domina lumea și va îngloba toate credințele, inclusiv ateismul, într-o mișcare foarte puternică de gândire mondialistă. Va fi vorba de un fel de religie unitară, absorbind toate disciplinele și toate curentele de gândiri într-o paradigmă foarte largă și în care toți își vor găsi locul. Va fi echivalentul ideii de știință din Grecia antică, cu singura diferență că nu se va naște dintr-un context cultural și va fi implantată artificial sau impusă după o profundă destabilizare psihică a populațiilor. Pasul 2 va fi un spectacol grandios de lumini la nivel global. Aceștia vor folosi holograme 3D asociate cu sunete și proiecții cu lasere. Toate vor funcționa împreună pentru a induce în eroare lumea. Spectacolul spațial, adică proiecția imaginilor holografice pe cer, va fi utilizat pentru a stimula sfârșitul timpului printre națiuni. Popoarele vor fi marture ale unor scene reprezentând profețiile, datorită unei vaste rețele de sateliți, aceștia situându-se la circa 100 de kilometri deasupra Terei. Scopul acestor reprezentări scenice este de a face să apară în ochii lumii un nou Hristos, noul Mesia Maitreyi, de care vorbesc sutrele budiste. Proiectul Blue Beam va dispune de o stratagemă atât de perfecționată încât va face ca un număr considerabil de persoane să plonjeze într-o stare de visare quasi-extatică, făcându-le să intre într-o realitate de substituție. Pasul 3 va combina telepatia cu electronica, sistemele de emisie de recepție în care undele ELF, VLF și FL vor putea atinge fiecare persoană în interiorul conștiinței sale, în vederea de a crede că este chiar propriul său Dumnezeu care îi vorbește din profunzimele sufletului său. Razele trimise prin sateliți se pot amesteca cu gândirea pentru a forma ceea ce se numește gândirea artificială difuză. Astfel de experimente vor avea loc în diferite țări,
în anumite circunstanțe. Un impuls la baza frecvențelor poate produce semnale auditive pentru un singur individ, în timp ce va rămâne neauzit de alții. Pasul 4. Va consta din manifestări supranaturale. Această fază va comporta 3 amăgiri diferite, ca să le spunem așa. Prima va consta din a face oamenii să creadă că va surveni o invazie extraterestră în fiecare mare oraș din lume. A doua înșelăciune va fi de a-i face pe creștini să creadă că va urma un eveniment minunat sub forma unei intervenții extraterestre benefice în scopul de a proteja pământenii de un demon nemilos. Al treilea punct este folosirea globală a tuturor mijloacelor de comunicare modernă pentru a difuza unde, vizând de a destabiliza psihic populațiile prin intermediul mijloacelor de halucinații individuale și colective. Ce rol au acești 4 pași? Răspunsul e unul destul de simplu. Controlul terei va fi în mâinile unei caste de mari preoți și de tehnocrați nemiloși care vor acționa în numele lui Dumnezeu. Țelul acestei dictaturi la nivel planetar este de a controla toți locuitorii și de a exploata globul și toate resursele planetei. Proiectul Blue Beam, venirea lui Mesia, va pretinde că va fi încununarea vechilor profeții, evenimentul major al ultimilor 2000 de ani. În fond, el va fi un film celest traducând simultan un mesaj de dragoste în toate limbile și dialectele planetei. Cu această animație virtuală mincinoasă, cu sunetul provenit chiar din spațiu, fidelii diverselor credințe, puternic impresionați, vor fi martorii revenirii Salvatorului lor ca o realitate trăită. Apoi, proiecțiile lui Isus, Mahomed, Buddha, Krishna, etc. se vor metamorfoza în mod miraculos într-o singură figură, după ce va fi explicat misterul revelațiilor religioase și dezvăluirea lor. De fapt, această divinitate unică va fi Anticristul, care va explica faptul că diferențele scrisurilor clasice au fost prost interpretate și neînțelese, precum și că vechile religii sunt vinovate de a fi împins oamenii contra oameni. Această enormă mistificare va avea drept efect de a genera o dezordine socială, politică, culturală și religioasă. După spectacolul celest și toate bulversările mondiale pe care le va produce acest eveniment, populația mondială va fi pregătită pentru a-l primi pe noul Mesia în carne și oase, un cyber Rockefeller sau altul, pe care mulți dintre noi îl vom ruga de a restabili ordinea și pacea cu orice preț, dar mai ales cu prețul libertății noastre individuale. O unitate artificială a popoarelor va permite de a regla problemele urgente. După aceste evenimente majore, pline de iubire, progresiv, fața tiranică a noii religii mondiale va apărea și numeroasele persoane se vor trezi. Dacă discutăm din punct de vedere științific, această teză conspiraționistă se bazează pe elemente interesante. De peste 30 de ani, rușii și americanii au constituit baze de date gigantice, relative, cu particularități fizico-psihologice, la compoziția anatomică și electromagnetică a corpului uman, cât și la studiile electromagnetice, chimice și biologice ale creierului. Aceste baze de date includ totodată limbile și dialectele tuturor culturilor de pe fața Pământului. Pe de altă parte, dacă am pune acest spectacol spațial în paralel cu programul Războiul Stelelor, creat de americani la sfârșitul anilor 80, începutul anilor 90, vom constata că combinarea radiațiilor electromagnetice cu hipnoza a fost obiectul unor cercetări intense. Referitor la acest subiect, G.F. Shepitz declara în anul 1974 că această cercetare a arătat că limbajul vorbit de hipnotizor poate fi transmis de asemenea printr-o energie electromagnetică, direct într-o parte a creierului uman, fără a utiliza mijloace mecanice de recepție și decodare, și fără ca persoana expusă acestei influențe să poată controla conștient intrarea informației. Deci, se poate deduce că comportamentul voluntar al persoanei a fost substras liberului arbitru. Iar psihologul James M.C. Connell spunea într-un interviu că putem în prezent să combinăm privațiunea senzorială cu drogurile hipnotice și o vicleană manipulare a recompensei și a pedepsei în scopul de a obține un control absolut asupra comportamentului unui individ. Va fi atunci posibil de a realiza o rapidă și eficace spălare a creierilor,
care ne va permite să efectuăm schimbări importante asupra personalității și comportamentului unei persoane. În cartea sa, Corpul electric, laureatul premiului Nobel, Robert Becker, descrie o serie de experiențe demonstrând că vom auzi și înțelege mesaje transmise dintr-o cabină de izolare, printr-o audiogramă cu pulsuri microunde analogice, vibrației unui cuvânt transmis în creier. Un asemenea sistem are o aplicare evidentă pentru a acoperi operațiuni destinate de a împinge spre nebunie o țintă umană cu ajutorul unor voci necunoscute sau pentru a da ordine nedetectabile unui ucigaș programat. Totuși, proiectul Blue Beam suferă în diferitele prezentări de incoerențe științifice sau logice. Proiecții holografice la 100 de kilometri deasupra capetelor noastre nu vor fi perceptibile decât de o infimă parte a populației, cea care pur și simplu nu se găsește sub o pătură de nori. Din punct de vedere al tehnologiilor actuale, un asemenea demers este realizabil, dar de ce s-ar imagina o asemenea punere în scenă când au existat metode mult mai simple și mai puțin costisitoare pentru a impresiona oamenii? Pe acest subiect avem nenumărate exemple în timp. Concluzie. Pare un tablou sumbru și înfricoșător. Poate că acesta este și scopul pentru care astfel de dezvăluiri sunt lăsate să apară. Cunoscând ceea ce ni se pregătește, putem lua însă măsurile necesare pentru a nu se ajunge acolo. Dezvoltarea discernământului, conștiința de sine, cultivarea rezonanței cu aspectele benefice, divine, meditația, rugăciunea, practica spirituală asiduă, sub ghidarea unui maestru autentic, anihilează aceste influențe malefice. Acest lucru este bine cunoscut de cei care doresc să controleze întreaga planetă și de aceea, de mii de ani, școlile spirituale în care oamenii învață astfel de practici sunt prigonite, distruse sau deturnate. Până când nu vom înțelege acest lucru, vor exista în continuare explicații supranaturale oferite pentru fenomene foarte naturale. Acest lucru se aplică și bilelor de plasmă și luminelor de pe cer, care sunt în mod normal cauzate de proiecțiile electromagnetice terestre. Din păcate, singurul lucru de care se teme fiecare om este necunoscutul. În fața acestui scenariu, mulți dintre noi vor renunța de bunăvoie la drepturile individuale în schimbul siguranței oferite de către Guvernul Mondial Salvator. Decretele prezidențiale adoptate în acest secol și mai ales în ultimul timp de președinții statelor, fără dezbateri sau aprobări parlamentare, vor permite guvernelor să pună mâna pe transport, energie și casele noastre, ceea ce a și început să se întâmple în unele locuri de pe planetă, inducând o stare de panică și frică prin mass media. Pe lângă falsa invazie și venirea lui Antichrist, vor crea o criză financiară globală pentru introducerea monedei electronice unice, dar și a orașelor inclusive, orașe închisori controlate de AI și amprenta de carbon, evident, amprenta de carbon suntem tot noi. În continuare, vor crea o serie de conflicte și acte teroriste, dar și o serie lungă de alte evenimente menite să îngrozească și să descurajeze populația, dorind prin aceasta să aducă populația planetei într-o stare de supunere resemnată. Lucrurile se întâmplă chiar acum sub ochii noștri. Omenirea stă amorțită, anesteziată, cu un tranquilizant foarte puternic. Nimeni nu schițează nimic. Ba mai mult, mulți dintre noi se enervează când cineva informat încearcă să-i trezească, acum în ultimul ceas. Toți sunt interesați de cu totul altceva. Astfel, avem o problemă globală, o problemă stringentă, în care noi, cei puțini, trebuie să-i trezim pe cei mulți. Altfel, vom trece prin aceste lucruri și nu știu câți dintre noi vom rezista, pentru că lupta e lungă, de durată și mulți își vor pierde viața. În final, voi încheia cu motoul lui George Orwell, în care acesta spunea că maselor li se poate acorda libertatea gândirii, pentru că ele nu gândesc. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!